Ce mi-e foame. N-am mai mâncat de 2 zile. Poate găsesc un oraș pe aici, prin pădurea asta. Ce-i ăla? Bă, ce-i ăla? Ia să sunăm pe aici. Bă, ce erau ălea? Ce sunt astea? Bă, scări. Hai să vedem unde duc. Ok, hai, urcăm. Coborâm. Și... Bă, ce-i ăsta? Orașul Icecraft. Am intrat în orașul Icecraft. Și aici mergem în Nether. Ia să mergem un pic în Nether. Să vedem ce mai e pe aici. Ce-i asta? Ce-i asta? Bă, ce-i aici? Bă, hai că mă întorc înapoi că mi-e frică. Mă, ce era aia? Haide să ne întoarcem înapoi. Bun. Hai să mergem. Cred că pe aici. Wow, ce-i asta? Ce-i asta, bă? Ce-i asta? Ce-i și ăla? Ok, cred că mă dau dus de val. Cred că mai întâi mă duc să cer orășenilor de aici mâncare și după vizitez și clădirile. Hai să vedem pe cine găsim aici în oraș. Să-mi dea și mie de mâncare și apă, că n-am mâncat de 2 zile și n-am băut de 2 zile. Ce-i ăsta? Wow! Fântână! Wow! Bun, hai să întrebăm pe nenea asta. Nenea! Poți să-mi dai și mie de mâncare și apă? Da, imediat, stai că mă duc să aduc din casă. Ok, aștept. Da, fiule, de aici o măr și o găleată cu lapte. Mulțumesc, domnule, mulțumesc, să vă dea Dumnezeu sănătate. La fel, papa. Of, ce bine și ce doritor sunt oamenii de aici din oraș. Școală? Poate o să merg și eu la școală vreodată. E piață. Ia stai și mine. Ce bun e mărul ăsta. Gata. Haideți să mai vorbim și eu cu lumea de aici din oraș. Domnul, îmi puteți să-mi spuneți și mie pe aici sunt cum casă? Da, desigur, dar cine ești tu? Că nu te-am mai văzut pe aici prin zonă. Păi eu abia ce-am venit în oraș pe aici. Că eu mă plimbam prin pădure și am găsit acest sat. Ok, desigur, pot să te ajut. Există o casă exact lângă piață. Ok, mulțumesc, domnul, mulțumesc, o să o caut. Cu mare plăcere, la revedere. La revedere. Deci a spus omul ăla lângă piață. Ok. Aici e piața, haide să căutăm. Bun, hai să mai căutăm. Bun, a spus lângă piață. Hai să caut la casa asta verde. Poate asta e. Asta e, casa verde. Am și cutie poștală. Hai să... din greșeală am spart soneria. Lasă că cumpăr eu alta. Cu 2 uși. Wow, ce e aici, bă? Aici o să locuiesc eu de acum. Wow! Bă, ce e aici? Și este și culoarea mea preferată. Wow, și aici pentru cine e? Presupun pentru oaspeți. Da, eu cum n-am oaspeți, n-am cine să vină. Poate o să dorm într-o seară acolo, într-o seară aici, nu știu ce văd eu. Și balcon am, wow! Ce tare! Și cel mai tare este că e gratis casa. Cu mobilă, cu tot. Wow, ce tare! Ia să-mi văd și grădina și curtea.
Wow, stai, unde-i poarta? Uite aici. Wow, aici să-mi pun eu toate chestiile. Wow, ok, mă duc la magazin și îmi cumpăr niște chestii. Că nu trebuie pentru casă niște chestii. Ok, mă duc la magazin. Ah, ce bine, uite mi-am cumpărat ca să-mi fac grătar, să-mi pun o măsuță acolo și să-mi fac și trambulină. O, am tot unei casă, mă. Unde era, mă, casa? M-am pierdut pe aici prin sala, nu cunosc satul. Ah, uite aici. Hai să mă duc în curte și să fac aici să-mi fac în curte. Deci, prima dată, cred că o să sar aici. Așa. Nu. Hai să... Cred că îmi pun aici. Mă, nu mă descurc. Oh, așa, gata. Stai să vedem. Punem chestiile astea așa. Nu merg. Eu am încercat. Le las așa. Acum hai să facem măsuța. Sau mai întâi trambulină. Hai mai întâi trambulină. Așa. Uite așa. Și aici punem asta și îmi zic că asta e trambulină și aici facem măsuța. Doar pentru mine, că n-am pe cine invita aici. Știți voi că nu cunosc absolut pe nimeni. Pomone. Uite. Așa o măsuță. Aici punem și farfurie. Cred că mai bine o facem mai mică. Stați. Așa. Punem aici așa și o facem mai micuță. Gata. Gata și curtea. Haideți să pun chestiile astea să le pun la loc. Telefonul. Telefonul să le iau înapoi. Să iau telefonul înapoi. Că dacă mă sună cineva, în fine, nu de m-ar suna cineva, în fine. Bun, acum mă duc în casă și să mă joc Roblox. Ce bine e să stai în casa nouă. Stăm așa pe spate și ce viață bună. Prieteni, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, share și subscribe și noi o să ne revedem în videoclipul următor. La revedere! Pa, pa! High in the mountains, hoping that I could reach. Far in the distance, I can feel that you know. You're like a goddess buried in beautiful